Lumea, sunt Mihai și astăzi vreau să vă prezint cum vă puteți lua pe aproape orice joc hack, numai ca telefonul sau tableta trebuie să fie rutat. Mai întâi voi face tutorialul, iar după voi face al doilea tutorial cum să mă... Mai întâi intrați pe magazin Play. Scuzați că vorbesc așa, dar puțin răcit. Și scrieți super. Acesta e. Ok, super. După ce îl instalați, intrați la Forshare și îl download. După ce dați deschideți, eu nu mai stau să-l downloadez vara de când va, și scrieți Freedom și dați pe care vreți. Sugerabil este acesta, Freedom. Asta. Bun. După ce l-ați luat, intrați pe el și o să vă arate jocurile dumneavoastră care merg hackuite. Eu o să-mi bag pe My Talking Tom. Gen, dacă nu vă merge, nu știu ce are, dar trebuie să aveți root. Dacă nu vă merge nici cu root, atunci e o mare prostie. Eu am root, deci mie merge. Deci trebuie să așteptăm foarte puțin. Nu cred că e deranjant pentru unii să aștepte sau chiar vor să aștepte. Habar n-am. Numai că se gândesc, mamă, cum o să îmi prășesc prietenii. Bun, după ce s-a făcut, o să vă dea pe joc. Ok. Bun. Nu mai filmez? Bun. Bun, vă dă pe Bring baby to baby site. Da, mai filmez. Bun. Deci după ce v-ați băgat hack-ul, așteptați să vi se încarce. Bun, foarte bine. Eu l-am făcut așa. Și eu o să văd aici. Intrați la coins și dați pe 3 milioane 29 roane. Eu m-am 90 de. Bun. Hai, încarcă-te. Mai repede, măi. Dați continuați. Și o să vă arăt aici. Plată finalizată. Mi-a mers. Plus 3900 de bănuri. Bun. Păi cam atât a fost și tutorialul cum să vă luați. Eu am fost Mihai. Nu uitați de like, share, subscribe și ne vedem pe data viitoare.